Bună, dragă mămică! Sunt Dita Depner și astăzi vreau să vorbim despre câte teste sunt necesare într-o sarcină, pentru că foarte multe femei îmi scriu și mă întreabă cum să procedeze. Din experiența mea cunosc foarte multe femei care deja de la primul consult la medic sunt speriate de toate problemele care pot apărea la naștere. Deci, în loc să ne bucurăm de sarcină și să mergem fericite prin cele 9 luni de zile în care bebelușul nostru crește în interiorul burticilor noastre, noi începem să ne îngrijorăm și să ne facem scenarii, apropo de scenarii, un fel de scenarită cronică, vorba Crinei Vereș, despre ce ar putea să se întâmple sau ce n-ar putea să se întâmple. Și aici începe, de fapt, toată problema în timpul sarcinii, când noi la medic mergem și, de fapt, începe să ne povestească despre toate problemele pe care le-a întâlnit în toată cariera lui. Una dintre probleme. Deja de când intri pe ușă, se uită la tine să vadă dacă ești cu bazinul mai mare sau bazinul mai mic. Mai nou am auzit ideea inclusiv de a vedea dacă piciorul tău este mare sau mic pentru a depista dacă bazinul tău este capabil să nască acel copil. Se uită dacă ai înălțimea corectă, greutatea corectă, începi ideile cu anemia, cu diabetul, cu copilul e prea mic, prea mare, placenta e prea jos, prea sus, lichidul e prea mult, prea puțin. Deja, dacă mai porți și ochelari, înseamnă că o să ai o mare problemă cu chestia asta. Dacă, eu știu ce se mai întâmplă, îți povestesc de riscul de prematuritate și toate acele lucruri în primele tale ședințe în care tu erai atât de încântată de testul tău de sarcină și te-ai dus cu inima deschisă și ai aflat, plângând poate, de toate aceste anomalii care se întâmplă la nașterile sau la sarcinile supramedicalizate. Nu numai că ne afectează aceste diagnostice, care nici măcar nu sunt ale noastre, dar creează acel efect nocebo, care are un efect foarte negativ asupra emoțiilor noastre, asupra psihicului nostru. Este efectiv greu în ziua de astăzi să te bucuri de sarcină și să nu fii influențată de atâtea diagnostice terifiante care te fac să treci prin sarcină cu groază, așteptând cu sufletul la gură dacă copilul tău când se va naște va fi sănătos sau nu. Hai să vedem primul consult după ce afli că ești însărcinată, dacă este neapărat necesar sau cât de benefic este. De obicei, la primul consult, când te duci la ginecolog, după ce ți-ai făcut testul Barza și ai aflat că acele două liniuțe sunt foarte proeminente sau nu, o să vezi de fapt că se face un fel de detectare a sarcinii, da, să vadă că ești însărcinată și de fapt vor să afle ce vârstă are embrionul tău și probabil ziua în care vei naște. Aici, cu data probabilă a nașterii, eu aș zice să o facem un fel de lună probabilă a nașterii, pentru că, în primul rând, data probabilă a nașterii este foarte diferită, indiferent de cum calculează acel aparat ecografic care ia studii matematice sau calcule matematice. Hai să vedem. Femeia care naște pentru prima oară, data probabilă a nașterii se află undeva pe la 41 de săptămâni și 3 zile. Deci nici de cum la 40, cum se dau DPN-urile, adică dată probabilă a nașterii, la majoritatea medicilor din lume. Deci, dacă tot e, hai să mai punem încă 10 zile, da? Pentru că copilul va ieși atunci când este copt. Pentru că niciun copil nu-i la fel, cum niciun om nu-i la fel. Deci, testul acesta cu vai când va veni copilul, cu data probabilă a nașterii, când femeia, când află data probabilă, se va lega fix de acea dată și va tremura cu 2-3 săptămâni înainte de data aia că nu i s-a pornit travaliu, deși nu e concludent, v-aș propune să săriți acest prim consult. De ce? Pentru că, bazându-ne pe instinctul nostru și pe inteligența corpului nostru, care este o inteligență născută, corpul nostru știe să detecteze o sarcină, iar noi avem destule teste ca să aflăm că suntem însărcinate, da? Testul Barza se poate cumpăra de oriunde și nu este scump, sau mai puteți face eventual testul acela de sânge, HCG-ul, în care să confirmați că sunteți însărcinat. Acela este de fapt cel mai sigur. De ce spun să evitați ecografiile, mai ales cele intravaginale, până în 12 săptămâni? Pentru că sunt foarte nocive și dăunează embrionului care se află în dezvoltare maximă până la 12 săptămâni. Dacă embrionul ar crește
în viteza cu care crește în primele 12 săptămâni, noi am face niște mici dinozauri sau elefanți, da? După cele 41 de săptămâni. Deci, prima perioadă de 12 săptămâni este cea mai vulnerabilă în dezvoltarea acestui embrion. Tocmai de aceea vă propun să nu faceți prea multe ecografii, mai ales că dacă mergeți la ecograf și se depistează această sarcină mult prea repede, s-ar putea să primiți diagnostice că există săculețul amniotic este gol, că bătăile inimii nu sunt existente, o să vi se propună avortul și cunosc foarte multe mămici. Dacă vreți să aflați despre aceste mămici, puteți intra pe grupurile mele pe Facebook. O să vedeți că experiența spune că cele mai multe nu au urmat sfatul medicului de a avorta, iar copilul peste vreo 2-3 săptămâni era bine mersi, bătea inimioara. Greșeala cea mai mare este să mergem la medic prea repede. De bucurie, pentru că așa facem, da? Ne bucurăm și în loc să stăm liniștite încă câteva săptămâni și să avem încredere că Dumnezeu face tot ce trebuie cu acel copilaș, că oricum noi nu depunem niciun efort în plus să-i creștem bebelușului o mânuță sau un picioruș, da? Deci ar trebui să avem încredere că corpul nostru știe să ne crească bebelușul și să-l hrănească și să ajungă la parametrii optimi, da? Și atunci ne evităm efectiv mersul la medic până în 12 săptămâni. De ce? Pentru că oricum nu are ce să facă decât să propună avort sau nu. Deci rămâne la latitudinea voastră. Dacă vreți să... E o chestie și de etică, dacă vreți să urmați cele două variante, adică rămâne sau nu rămâne. Hai să vedem la al doilea consult ce se întâmplă. De obicei, la al doilea consult, dacă nu din primul, o să vă aboneze la următoarele consulturi. Cum? Foarte simplu. Prin acea ecografie după 12 săptămâni în care o să fie, da, acum există 3 morfologii fetale, nu mai este una cum erau acum 5-6 ani. O să vă spună că, vai, nu-mi place cum arată aici, dar hai să vedem și săptămâna viitoare și uite așa, în loc să avem încredere în ceea ce se întâmplă și în semnalele corpului pe care ni le dă, noi o să ne abonăm efectiv la ecografii sistematice care de fapt spun chiar și studiile că nu au adus nicio ameliorare a numărului de copii născuți vii sau a numărului de decese perinatale. Deci, întreb și eu, ce face de fapt medicul pentru o femeie și pentru copilul ei, mai ales în timpul sarcinii? Un umil răspuns ar fi că nu face mare lucru, decât poate depista două variante. Varianta 1. Depistează o anomalie și soluția la anomalie va fi avortul și aici rămâne la latitudinea femeii să decidă dacă dorește să avorteze sau nu. Iar altă variantă, femeia păstrează copilul pentru că își asumă acest copil, pentru că știți, copilul ne alege pe noi și nu știu dacă avem noi dreptul să cumpărăm ca și loz în plic, da, ăsta e bun, ăsta nu e bun, ăsta a fost câștigător, ăsta n-a fost câștigător. Creșterea intrauterină oricum nu poate fi ameliorată prin ecografii. De aceea faceți ecografii, dar în număr restrâns, adică 2, maxim 3 într-o sarcină. Nu vă abonați degeaba la atâtea consulturi, mai bine puneți bănuți deoparte pentru naștere, pentru că nașterea este efectiv cel mai important moment de bun venit al copilului vostru în această lume. Hai să vorbim și despre testele alea de rutină legate de carențe și de lipsurile care se depistează brusc dintr-o dată în sarcină. Până atunci, noi n-am avut nimic, ne-am simțit bine, dintr-o dată acum ne analizăm și ne testăm. Tot ce vreau să vă spun în momentul acesta este că să știți că niciodată sănătatea nu a venit dintr-o pastilă. Din aia mică. Apropo de lipsa de fier, da, toate femeile însărcinate sunt anemice. Păi haideți să vedem cum ne dăm noi seama de acea lipsă de fier. Lipsa de fier apare din analiza hemoglobinei, care este fals interpretată pentru că femeia în timpul sarcinii, bineînțeles că vehiculează un volum mult mai mare de sânge, da? Nu mai avem ciclu, creștem un bebeluș în burtică și tot sângele acela este refolosit și folosit din plin. Da? Deci hemoglobina va avea alte valori decât cele când nu suntem însărcinate și atunci alea de fier sunt de fapt analize interpretate greșit
Iar femeia care are o hemoglobină de 8,5 este speriată că, vai, Doamne, câtă anemie aici. Să știți că între 8,5 și 9,5 s-a dovedit prin studii că acei copii chiar au greutate mai mare la naștere față de femeile care aveau 10,5 hemoglobină și aveau copii mai mici la naștere. Deci, trageți voi concluziile, plus că sunt efecte foarte multe secundare care blochează, de fapt, absorpția altor factori de creștere intrauterină, precum este zincul. Da? Deci eu dacă iau fier din pastila aia mică, o să îmi blocheze asimilarea zincului care se va ocupa de creșterea bebelușului intrauterin. Bun, tensiunea arterială. Tensiunea arterială, să știți că este foarte ușor reglabilă, da? Din aportul de apă și din calmarea și relaxarea mamei. Hai să ne gândim, când mergem să ne facem analize, când mergem la medic, de obicei suntem foarte emoționate, pentru că nu mai este vorba doar de noi. E vorba de copilul nostru, de noi, de starea noastră și femeile în timpul sarcinii, în afară că sunt foarte moody și ciufute, să zicem așa un pic, din cauza hormonilor, bineînțeles că există o explicație, sunt foarte sensibile și foarte vulnerabile și atunci normal că orice fel de chestie care, mamă, o așteptăm cu sufletul la gură, s-ar putea să ne provoace emoții și atunci bineînțeles că tensiunea arterială urcă, da? Sau scade. Alt lucru de care trebuie să ne ferim cât mai mult în timpul sarcinii, administrarea de antibiotice. Antibioticele se dau în prostie. Să știți că nici măcar nu există un efect foarte clar în care să se spună că ar modifica riscul de infecție la naștere. Deci dacă ați descoperit, eu știu, vreun streptococ sau ceva, mai bine tratați-l naturist, iar în momentul nașterii oricum vi se vor administra antibiotice. Adică nu are sens să faceți toată sarcina antibiotice să vedeți că nu s-a schimbat absolut nimica. De fapt, de ce are nevoie o femeie gravidă? Ea are nevoie să vorbească, pentru că femeilor le place să vorbească, nu știți? Adică e atât de clar, toți bărbații știu chestia asta, că noi nu avem nevoie să tocăm subiectele. Deci avem nevoie de socializare, de verbalizare, da? De grupuri de sprijin, de aceea avem grupurile pe Facebook, unde suntem, cred că 9000 de femei în curând, care ne susținem una pe cealaltă, mai mult sau mai puțin, exact. Avem nevoie de acea educație prenatală pe care nu o mai primim la școală. Noi, eu, de exemplu, generația mea, nu am vorbit niciodată despre chestii de educație prenatală. Deci nu avem de unde să luăm acele resurse interioare care să ne redea încrederea în propriul nostru corp, că știe să crească și să nască un bebeluș. Ne trebuie relaxare fizică și psihică, adică trebuie să ne mai odihnim și aici la mansardă, pentru că acolo la mansardă clocim cele mai mari și frumoase scenarii ever posibile. Dacă voi ați fi susținute, dacă ați fi sprijinite, nu am fi acum unde suntem, cu rata cezarienelor atât de mare, pentru că știm că cele mai multe femei aleg cezariana din cauza fricii de nașterea naturală. Deci, informați-vă, urmăriți-mi videourile, pentru că spun foarte multe lucruri pe care le spun și la cursurile mele. Puteți să găsiți acolo informații foarte valoroase și să nu mai mergeți nepregătite, așteptând, eu știu, raiul pe pământ de la un consult medical care nu poate să dureze mai mult de 20 de minute, un sfert de oră, hai să zicem o oră, pentru că medicii sunt foarte aglomerați, ei n-au timp să stea de vorbă cu noi, mai ales în stilul în care noi am vrea să vorbim. Deci căutați informațiile astea în altă parte, tocmai ca să fiți sprijinite și să fiți bine cu voi, pentru că sarcina nu este o boală și puteți să vă bucurați de bebelușul vostru chiar din acest moment până la naștere și după, pentru că o femeie relaxată va avea o naștere relaxată, frumoasă și împlinitoare, ceea ce vă doresc din tot sufletul meu.